Ștefi a fost un copil foarte dorit, ne-am chinuit niște ani să-l avem, ni-l doream, n-am făcut in vitro sau chestii de astea, pur și simplu nu rămâneam. Am rămas într-un târziu, o sarcină horror, 6 luni în spital, am ajuns cu el acasă, copilul era născut cu 9 și a fost o nebunie, era o nebunie. Mergea, vorbea, mânca, a mers la 11 luni, avea bagajul lexical al unui copil de 1 an jumate. După vaccinul rubeolă-rujeolă, și-a pierdut achizițiile. Deci, copilul nu mai răspundea la stimuli. Dacă îl striga, nu se întorcea. În schimb, dacă îi punea muzică, se întorcea. Și a început perioada du-te la psihologi, du-te la Ionică, hai că am auzit de Georgică. Nimeni nu spunea nimic de autism. Toți psihologii și doctorii spuneau că e o întârziere simplă a expresiei vorbirii. Am aflat că e autist uitându-mă la opera. Deci eram în pat seara, copilul dormea și era soția lui Jim Carrey care povestea despre băiețelul lui autist și opera a întrebat la un moment dat cum e. Și a spus, copilul meu nu arată cu degetul. Și atunci m-a lovit ca o leucă în cap. Atunci am realizat că ăsta e diagnosticul. Am simțit-o. Și ne-am dus la un specialist în psihologia copilului, un om de o finețe incredibilă. Și am niște amintiri foarte așa. Deci țin minte că stând de vorbă cu el, mi-am dezlipit unghia. Adică erau niște emoții atât de mari. Vine să plec. Nu mi-am dat seama că îmi curge sânge. Și de la el, de acolo, de la cabinet până la mașină, nu era un drum foarte lung și eram cu Ștefi în brațe și țineam degetul așa să nu-mi curgă sânge. Și știu că mi-am dat seama atunci că dacă spun în familie că e autist, o să fie toată lumea o să se deprime, o să fie așa o tristețe foarte mare și am decis să nu le spun. Le-am spus că vreo jumătate de ani nu le-am spus. Le-am spus că e o întârziere simplă și că va vorbi. Și făceam tratamentul ăsta, homeopat. L-am făcut vreun an de zile. Și la un moment dat, soțul meu spunea, da, nu funcționează, da, dăm banii degeaba. Maică mea comenta, soacră mea comenta. Și am strâns pe toți la o ședință, la un moment dat, și le-am spus așa, fiți atenți, o să vă spun ceva, e autist. Și voi decideți acum dacă mergeți cu mine pe drumul ăsta sau nu. Și l-am întrebat și pe soț. El nu e vreun optimist așa de felul lui, dar până la urmă a acceptat. Ceea ce se întâmplă foarte rar. Adică din 20 de copii care făceau tratament la un moment dat la același psiholog și erau 20 de cupluri, la un moment dat numai eu și cu soțul meu mai eram căsătoriți. Ei pleacă în situațiile astea. Adică știu un singur tată care a rămas și a plecat mama și mai știu un tată care s-a spânzurat, mama. Dar noi am decis să rămânem împreună. Și la 2 ani jumate am început căutarea terapeuților. Am făcut o listă de vreo 50 de nume. Din astea 50 de nume, 30 erau niște nemernici. Există o terapie, ABA, în România, care se bazează pe principiul lui Pavlov. Deci cum dresezi câinele, așa dresezi și copilul. Și eu nu am vrut să închinui copilul în halul ăsta, dar am acceptat o vreme, am încercat, am ales altă terapie până la urmă și costa foarte mult. Erau vreo 2000 de euro pentru un copil cu autism, pe lună costa terapia asta 2000 de euro. De unde 2000 de euro? Pentru o familie cu un venit normal, 2000 de euro e foarte mult. Adică sunt oameni care își cumpără mașini cu 2000 de euro. Și oamenii ăștia veneau, intrau, nici n-apucau. A fost la un moment dat o tipă care a venit și a zis, eu sunt foarte volubil, am zis, bună seara, bine ați venit, haideți înăuntru. Și a zis, dar știți că costă 2000 de euro? Stai,
nici n-a intrat bine, nici n-ai văzut copilul, adică era incredibil și am și plătit niște sume de bani în perioada aia pe terapia asta. Când a început grădinița, ăsta a fost primul contact cu statul. Șoc! Deci, teoretic, un copil cu problemele lui se putea înscrie. Practic, nu se putea înscrie, decât dacă aveai cunoștințe. Și ține că era domnișoara Ungureanu, așa o chema, domnișoara Ungureanu, educatoarea, și zicea, în fiecare dimineață îmi spunea: Doamnă, mie să nu mi mai aduceți că eu nu pot. Și ziceam: domnișoara Ungureanu, vă rog să mai încercăm o zi. Și încă o zi, vă rog eu să mai încercăm o zi. Sunt ca niște palme pe care le primești. Adică e o permanentă luptă a părintelui cu sistemul. Deci în toți anii ăștia, eu tot ce am făcut a fost de fapt să construiesc o rețea în jurul meu care să-l ajute pe Ștef. Și am norocul că m-a făcut plăcută și că oamenii m-au plăcut. Că altfel, nu știu. Și am schimbat foarte multe grădinițe și școli în toată perioada asta. Și în toată perioada asta, cumva, viața mea profesională nu a existat. Bogdan, soțul meu, și-a luat rolul de provider. Eu încercam să fiu drăguță, să mă aranjez, să mă machez, adică lumea din exterior vedea o femeie coafată, aranjată, machiată și nu știa nimeni că eu mă îmbrac de la second hand. 4 ore, țin minte că stăteam la Romană, e cofetăria aia între gurile de metrou, pentru că acolo era cel mai ieftin cappuccino din zonă. Și la 8 ani jumate l-am dat la școală. El nu vorbește nici acum foarte corect, are niște mormăieli uneori, dar are o inteligență peste medie și asta l-a salvat. Dar la un moment dat știu că învățătoarea m-a chemat și mi-a spus: doamnă, mi-a delit copiii. Și că îi pleacă copiii din clasă din cauza lui Ștefi. Și să făcuse și o ședință în care i-a rugat pe părinți să semneze o hârtie, să-l dea afară pe Ștefi din clasă. Și a venit și o mămică la un dat și mi-a spus: doamnă, mă iertați că vă spun, dar îl pune în genunchi să latre că e câine rău. În genunchi, că e câine rău. Adică simți o indignare atât de mare încât îți vine pur și simplu să iei la palme. Pentru că eu nu aș face rău niciunui copil, dar unui copil care nu e în stare să înțeleagă, care nu are capacitatea asta. A fost foarte, foarte, foarte șocant. Dar ce am învățat eu din toate astea este că orice s-ar întâmpla, Bogdan și cu mine suntem unul cu altul. Da, asta se întâmplă după niște ani de tras, pentru că e foarte greu. Adică toți îți recomandă să faci terapie și să faci terapie de cuplu, orice familie cu un venit normal în România n-are cum să renunțe la banii pentru terapia de copii, pentru copil, ca să-și plătească lui terapia. Și atunci te duci încet, dar sigur. Și relația noastră nu mai exista în condițiile astea. La un moment dat și-a găsit o drăguță. Eu am zis: vai, săracul de el. Adică o parte de mine se simțea cumva trădată, dar cealaltă parte se simțea cumva eliberată. Și am zis: vai, săracul de el. L-am înșelat și eu. Ne-am înșelat reciproc și ne-am iertat. Și ne-am zis aceleași lucruri. Trăiește-ți povestea. Știu că ți-e greu. O să treacă. Și am ajuns așa cumva, acum, la un soi de iubire și înțelegere la care e foarte, foarte greu să ajungi. Și, nu știu, ani de zile m-am simțit ca un alpinist urcând pe Everest, fără niciun echipament de protecție și fără niciun fel de cunoștință pentru astfel de situații. Dar mă trezeam în fiecare dimineață
cu un zâmbet larg pe față și o luam de la capăt pentru că autismul ăsta te învață să iubești, te învață să ierți, te învață să nu judeci, să nu urăști, să-ți găsești resursele în tine și în ceilalți, să fii mai bun, să fii mai iubitor. Adică după 16 ani de luptă, mi-am dat seama că oamenii nu se nasc răi, nu se nasc rasiști, nu se nasc mincinoși și că cumva sufletele astea magice refuză dinainte de a veni să vadă asta.